Primăria Târgu Jiu a transformat o linie de credit deschisă la Check Bank într-un credit pentru a evita continuarea unor procese. Consilierii locale au avizat încheierea unui act adițional pentru finanțarea de 2.163.315 lei. Am avut un credit și o linie de credit. Această linie de credit funcționa prin trageri succesive de pe linie și rambursare în momentul în care primeam banii de la Uniunea Europeană. Între timp, proiectele respective s-au închis și de la Uniunea Europeană ne-au venit pe aceste proiecte diverse corecții, pe fiecare program. Cu aceste corecții noi ne aflăm în judecat. Până în momentul în care se obține hotărârea judecătorească, având în vedere acest contract de finanțare, noi trebuie să rambursăm banii ăștia. În cazul în care instanța va admite contestația formulată de oficialii primăriei, banii vor fi virați în bugetul local. Am transformat în credit cu rambursare în 12 luni. E vorba de 2 milioane, 20 ceva de miliarde lei vechi. Și în momentul în care avem soluții pe aceste hotărâri judecătorești, deci fie se acceptă punctul nostru de vedere, fie rambursările respective rămâne să le acordăm, în eventualitatea în care urmează să mai primim bani de la Uniunea Europeană, sumele respective se fac venituri la buget și automat intră în masa bugetului. Noi până atunci suntem obligați să asigurăm rambursarea acestei sume. În județul Gorj, tot mai multe primării apelează la un credit bancar care se ridică la câteva zeci de miliarde. Dacă la primăriile mari accesarea unui astfel de credit a devenit o obișnuință și primăriile comunelor au făcut din creditul bancar un trend pentru a putea să-și finalizeze diverse proiecte.